Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vă voi arăta cum să rezolvați o problemă de matematică pentru clasa 6 din rapoarte. Poate unii elevi în clasa 9 au înțeles, iar eu voi încerca cu cunoștințele mele să vă explic. Poate veți înțelege totuși mai bine. Poate vă va fi de ajutor. O problemă de rezolvare din rapoarte cu capa, cu acea noțiune de capa. De exemplu, vom lua problema, exercițiul, de fapt, x minus y este egal cu 10. Da? Cred că se vede. X minus y este egal cu 10 și x pe y este egal cu 5 pe 3. Acum vom inversa locul extremilor sau locul mezilor. Este același lucru. Problema se va rezolva în același. Iar acum vom scrie. Da? Observăm că știm că orică, indiferent că înlocuim locul extremul, că inversăm între ei, indiferent că inversăm locul extremilor sau locul mezilor din acest raport, va fi exact la fel. Deci, și vom înlocui, de exemplu, de data asta pe x cu 3. Îi vom inversa și vom scrie 3 pe y este egal cu 5 pe x. Noi acum am inversat locul extremilor. Cred că sunt, da, extremilor. Doar ce am trecut și da, cred că extremilor sunt. Extremii, x cu 3. Iar acum, fiecare proprietate vom scrie că este egal cu capa. Știm că putem trece această valoare a raportului cu capa. Iar acum vom scrie 3 pe y este egal cu capa. Ceea ce rezultă că y este egal cu 3 ori capa pe 1. Pe 1. Pardon. Pe 1. Da, 1 e aici. Ceea ce rezultă, din nou, că y este egal cu 3 capa. Acum vom face același lucru și la 5 pe x. 5 pe x este egal cu capa. Este foarte importantă această noțiune. Ceea ce rezultă că x va fi egal cu 5 ori capa pe 1. Adică x va fi egal cu 5 capa, da? Sper că până aici s-a înțeles ce am făcut. Da, deci fiecare noțiune este egală cu capa. Se folosește acest termen numit capa. Da, iar aici am pus 3 pe y este egal cu capa, ceea ce rezultă că y este egal cu 3 ori capa pe 1, y este 3 capa. La fel am făcut și cu 5 pe x, invers, da? Deci, ca să ne dea această, cum să zic eu, egalitate, ca să zic așa, am inversat locul extremilor. Acum, deci, ca să zic, nu ca acum, să vă mai explic și la fel am făcut și cu 5 pe x. Este egal cu capa, ceea ce rezultă că x este egal cu 5 ori capa pe 1. Ceea ce rezultă din nou că x este egal cu 5 capa. Acum, noi voi scrie aici, sau nu, haideți că scriu tot aici ca să fie tot. Dacă y este egal cu 3 capa și 5 este egal cu și x, y este egal cu 3 capa și x este egal cu 5 capa, putem inversa aici, în ecuația aceasta de sus. Da?
ceea ce va însemna x minus y este egal cu 10, adică 5k minus, inversăm valoarea lui y de aici cu a lui y de aici, cu 3k. 5k minus 3k este egal cu 10. Iar de aici treaba e simplă. Vedem că diferența dintre 5k și 3k este de 2. Înseamnă că diferența aceasta de 2 este egală cu 10. Ceea ce cred că înțelegeți și voi ce înseamnă. Deci vom scrie că 2k este egal cu 10. Iar acum, bineînțeles, cred că toți știm ce trebuie să facem. 10 împărțit la 2 este egal cu 5k. De fapt nu este 5k, scuzați-mă de greșeală, este egal cu 5. Deci un k, ca să zic așa, k este egal cu 5. Haideți să scriem aici, mare așa să se vadă, k este egal cu 5. Iar de aici înlocuim aici. Aflăm. Deci, dacă k este 5, y este 3k, adică 5 ori 3, 15, y este egal cu 15, iar x este egal cu 5 ori 5, 25. Astfel i-am aflat și pe x și pe y. Iar acum putem verifica. Tragem o bară aici să nu ne încurcăm cu rezolvarea. Iar acum vom verifica dacă x pe y, 25 pe 15 este egal cu 5 pe 3. Putem verifica în cazul în care nu suntem siguri. Hai să calculăm. Știm că pentru a avea un raport, o proporție de fapt, trebuie să înmulțim extremii cu extremii, mezii cu mezii și să ne dea același produs. De fapt nu. Înmulțim bâlbeli. 25 ori 3, 3 ori 5, 15, 1 și 5, 1 în minte, 3 ori 2, 6, 7. Ne-a dat 75, iar următorul 15 ori 5, să vedem, 15 ori 5, 5 ori 5, 25, 2 în minte, 5 ori 1, 5, 5 cu 2 din minte, 7. 75. Este corect. Și acum să verificăm și dacă diferența dintre x și y este de 10. Din nou faci aici 25 minus 15 este egal cu 10. Deci am rezolvat această problemă de matematică de la capitolul rapoarte și proporții. Sper că v-am ajutat și ce să vă mai zic. Sper că v-a fost de folos. Dacă n-ați înțeles cum se rezolvă, dacă v-a plăcut sau dacă v-a ajutat, dați un like și abonați-vă și cam atât. Spor la școală. Pa, pa!